Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă primesc multe întrebări legate de udarea plantelor. Așa că astăzi vom vorbi despre udarea plantelor, vom vedea câteva familii de culturi pe care le avem în grădinile noastre și vom vedea care este temperatura optimă pentru fiecare familie, când este mai bine să ne udăm plantele dimineața sau seara, dacă este sau nu este bine să udăm frunzele plantelor atunci când le udăm sau este voie să le udăm doar la rădăcină, fără să le udăm și frunzele, și ce avem de făcut dacă apa noastră este alcalină sau conține prea mult fier. Toate aceste detalii se vor discuta astăzi. Rămâneți cu mine și le veți afla. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Iar noi începem. Temperatura apei. Care trebuie să fie temperatura apei pe care o folosim pentru udarea plantelor? În general, apa pe care o folosim pentru udarea plantelor noastre trebuie să fie caldă. Și aici putem să terminăm materialul, dar nu este atât de ușor. Mulți grădinari consideră că apa este caldă atunci când noi o încercăm cu mână și o simțim ca fiind caldă. Dar să nu uităm că temperatura corpului uman este în jur de 36,6. Dacă apa o simțim caldă, asta înseamnă din start că ea are peste plus 36 de grade. Dacă apa este călduță spre fierbinte, din start putem să considerăm că aceasta poate avea peste plus 40 de grade. Acest lucru nu este bun deloc, pentru că pentru plante această temperatură este prea ridicată. Temperatura optimă a apei pe care o folosim pentru udarea plantelor este între 20 și 25 de grade. Iată, aceasta este temperatura optimă și apa nu trebuie să fie sub această temperatură sau peste această temperatură, mai ales dacă vorbim despre roșii, ardei, vinete, dovlecei, castraveți. Toate aceste culturi sunt iubitoare de căldură, dar nici nu suportă apă fierbinte, pentru că în cazul acesta pot apărea anumite probleme la nivelul rădăcinilor plantelor. De aceea încercăm să menținem temperatura apei pe care o folosim la acest nivel. Cum putem să menținem temperatura apei la acest nivel? Trebuie să avem neapărat butoaie sau noi avem, de exemplu, Eurocub sau alte vase mari pe care le umplem și pe urmă apa se încălzește, da? Și pe urmă putem să o folosim pentru udarea plantelor. Și dacă noi o încercăm cu mâna și nouă ni se pare că este puțin rece, folosim un termometru. Pur și simplu îl scufundăm puțin în acea apă și vedem câte grade arată termometrul nostru. Și așa putem să o folosim. Dacă vorbim despre gazon, de exemplu, la gazon putem folosi apă puțin mai rece, adică gazonul va suporta, iarba de gazon va suporta temperaturile în jur de plus 14 grade. Nu se recomandă udarea gazonului cu apă cu temperatura sub plus 10 grade, pentru că în cazul acesta gazonul va suferi. Dacă vorbim, de exemplu, de cartofi, atunci trebuie să știm că cartofii suportă temperatura apei de la plus 12 până la plus 14 grade. Chiar se recomandă să ne udăm cartofii cu apă puțin mai rece, adică ca această apă să aibă cam această temperatură, pentru că dacă solul se încinge pe timp de vară, da, noi udăm cu apă puțin mai rece și atunci și solul se va răcori. Acest lucru va fi benefic pentru dezvoltarea cartofilor noștri. Noi știm că dacă solul se încinge foarte mult în timpul verii și mai ales dacă nu mulciți cartofii dumneavoastră, acest lucru se va reflecta foarte negativ asupra dezvoltării cartofilor. În acea perioadă în care temperatura solului este de la plus 30 de grade în sus, bulbii cartofilor nu mai cresc. De aceea, dacă vom uda regulat cartofii noștri cu apă cu această temperatură între 12 și 14 grade, îi vom mulci, în cazul acesta, căldură de afară nu va afecta creșterea cartofilor noștri. Dacă vorbim de culturi crucifere, aici nu trebuie să ne facem griji pentru că acestea suportă apă rece. Dacă avem apă cu temperatură între 6-7 grade, putem să udăm varza, guliile și
toate rudele verzei cu această apă, pentru că, în general, culturile crucifere suportă apă rece și chiar această apă le va face bine, pentru că culturile crucifere se simt mai bine atunci când este puțin mai răcoare decât dacă este foarte cald. De ce nu este bine să ne udăm plantele cu apă rece? Pentru că fiziologia plantelor, adică acele mecanisme care răspund de consumul apei în interiorul plantelor, ele nu funcționează atunci când apa este foarte rece. Pentru că dacă stăm să ne gândim în natură, dacă aceste plante ar crește în mod natural, pe timp de vară, ploile nu pot fi reci, adică temperatura apei, adică temperatura ploii, nu poate fi foarte rece. Totul este bine gândit și dacă noi dorim să avem plante sănătoase, nu se recomandă să le udăm cu apă foarte rece. Așadar, dacă aveți roșii, castraveți, vinete și dovlecei, apa nu trebuie să fie mai rece decât plus 20 de grade. Acest lucru este foarte important, pentru că dacă apa este foarte rece, acest lucru va influența negativ dezvoltarea plantelor, plantele vor avea un șoc termic și de asemenea apă rece în zona rădăcinilor poate duce la dezvoltarea putregaiurilor rădăcinilor, iar noi acest lucru nu ni-l dorim. Cum udăm plantele noastre? La rădăcină sau putem uda și pe frunze. Anumite plante se recomandă a fi udate strict la rădăcină, adică acele plante care dezvoltă foarte des boli fungice și bacteriene, adică dacă vorbim de roșii, ardei și vinete. Roșiile, ardei și vinetele, în general, se recomandă să udăm doar strict la rădăcină și încercăm să nu le stropim pe frunze, pentru că apa care se va menține pe frunze, acolo se pot dezvolta acele boli provocate de ciuperci sau bacterii patogene. De aceea încercăm să udăm aceste plante doar la rădăcină. Dacă vorbim de castraveți sau de dovlecei sau de alte rude ale lor, adică pepeni verzi, pepeni galbeni și dovleci și alte plante care fac parte, alte culturi care fac parte din familia Cucurbitaceae, suprafața frunzelor acestora este foarte mare, rădăcinile sunt superficiale, chiar dacă suprafața acestora este foarte mare, atunci, în cazul acesta, putem să udăm plantele prin duș, adică să le facem duș, să le udăm și pe frunze. Nu este nicio problemă. Însă, dacă, de exemplu, ajungem deja în a doua jumătate a verii, adică ne apropiem deja de luna august, de regulă, în acea perioadă, există pericolul apariției făinării, da? Și făinarea poate apărea atunci când udăm plantele noastre pe frunze. De aceea, după mijlocul lui iulie, încercăm să nu udăm aceste plante pe frunze. O cultură pe care o putem, chiar se recomandă să o stropim cu apă, este castravetele. Dacă castraveții dumneavoastră se află în sere sau în solarii, atunci puteți să le stropiți frunzele cu apă simplă, cu siguranță dimineața sau seara. Nu se recomandă să efectuați această procedură în timpul zilei, ca să îi protejați de acarieni. Pentru că dacă la dumneavoastră, într-o perioadă, nu plouă, aerul este foarte uscat, există pericolul apariției acarienilor, pentru că acarienilor le place aer uscat și cald. Dacă umiditatea este puțin crescută și frunzele se umezesc din când în când, atunci acarienii pur și simplu nu vor ataca castraveții dumneavoastră. Și iată, această procedură extrem de simplă vă poate salva castraveții împotriva acarienilor. Însă să aveți grijă să nu mai efectuați această procedură după 15-20 iulie, atunci când va exista pericolul sau probabilitatea apariției făinării. În rest, puteți să efectuați această procedură foarte liniștiți. Să nu uitați că castraveților le place foarte multă apă și să nu vă zgârciți atunci când îi udați. Dacă aveți tuia sau dacă aveți brazi, să știți că și aceste plante se recomandă a fi udate prin pulverizare sau prin udare directă cu furtunul. Pentru că atunci când este foarte cald, ele pot suferi din cauza căldurii și a aerului uscat și dacă nu plouă o perioadă lungă de timp, atunci puteți să le faceți duș. Luați un furtun și pur și simplu stropiți aceste plante, udați aceste plante din cap până în picioare și ele vă vor mulțumi cu siguranță.
Dacă observați că plantele dumneavoastră sunt foarte prăfuite, dacă aveți pomi sau arbuși fructiferi sau plante decorative care sunt undeva lângă drum și se acoperă cu praf, atunci se recomandă spălarea acestora. Le faceți duș, le stropiți direct cu furtunul și spălați tot acest praf. Sau mai ales dacă aveți, de exemplu, plante care înfloresc, dacă aveți petunii, dacă aveți alte plante decorative care înfloresc, de asemenea se recomandă spălarea acestora. Pentru că dacă veți spăla tot praful acesta, acest lucru va ajuta pentru intensitatea fotosintezei și frunzele acestora vor fi mai verzi, iar dacă aceste plante înfloresc, înflorirea va fi mai abundentă și florile vor fi mai parfumate. Când udăm plantele noastre, dimineața sau seara? Cel mai bine este să ne udăm plantele dimineața, adică la o oră, două după răsărit. Atunci plantele noastre sunt pregătite să consume apă din sol. Dacă udăm plantele noastre seara, pe timp de noapte, acele orificii care sunt situate pe dosul frunzelor plantelor noastre, prin care se face evaporarea apei, adică se efectuează transpirația plantei, ele se închid și se deschid abia dimineața de vreme. Și toate aceste ore de noapte, planta nu consumă apă din sol pentru că ea nu evaporă umiditatea de pe suprafața frunzei. Și atunci apa pur și simplu va sta în pământ. Dacă, de exemplu, aveți sere sau solarii și udați seara plantele dumneavoastră, pur și simplu apa va rămâne în sol și nu va fi consumată de plante până dimineața de vreme, atunci când planta începe să și evapore apă de pe suprafața frunzelor. În timpul acesta, apa va sta acolo, umiditatea aerului va crește și acest lucru poate dăuna foarte mult plantelor noastre. În primul rând, plantele se pot îmbolnăvi. Atunci când umiditatea aerului este crescută și această umiditate durează, câteva ore, în cazul acesta noaptea, când este și mai răcoare, atunci se pot dezvolta anumite boli. Și mana și pătarea cafenie se dezvoltă în astfel de condiții. Mai mult de atât, datorită sau din cauza acestui fapt, dacă vorbim de roșii sau de ardei, pe fructele acestor plante poate apărea putregaiul apical, care normal este provocat de carență de calciu, dar în cazul acesta carența de calciu nu este din cauza lipsei de calciu din sol, ci din cauza că în plantă apa nu circulă cum trebuie, pentru că noi am udat. Dimineața planta încearcă să evapore apă de pe suprafața frunzelor și consumă apă din sol, dar ea nu poate să evapore această apă de pe suprafața frunzelor foarte bine, pentru că umiditatea aerului în sere sau solarii poate ajunge până la 100%. Și iată, aceste condiții sunt perfecte pentru apariția putregaiului apical. Și în cazul acesta vă veți gândi că este lipsă de calciu, de vină, veți administra calciu plantelor dumneavoastră, însă problema va persista și nu veți ști de ce. Iată, aceasta poate fi o cauză a apariției putregaiului apical. De aceea se recomandă să udăm plantele noastre dimineața de vreme. Facem cum vrem, încercăm să facem în așa fel încât să fie bine. Nu este bine să udăm plantele noastre în timpul zilei, pentru că este foarte cald și acest lucru nu este benefic deloc plantelor, mai ales dacă udăm frunzele plantelor atunci când soarele este foarte puternic. Frunzele pur și simplu se pot arde la soare. De multe ori am fost întrebată ce facem dacă apa noastră este alcalină sau conține prea mult fier. În cazul acesta puteți să cumpărați soluție specială pentru curățarea apei din fântână, sunt soluții speciale pentru eliminarea fierului din apă sau pentru apă alcalină, pentru neutralizarea apei și pH-ului apei și în cazul acesta cumpărați un bidon de 5 litri și acesta vă va ajunge pentru o vară întreagă. Și atunci, cu siguranță, nu este nicio problemă, apa se va curăța și nu veți avea probleme. Dacă apa nu este calcaroasă, dacă de exemplu verificați apa dumneavoastră, pH-ul acesteia nu este foarte ridicat, dacă de exemplu faceți un test și fierbeți apa și nu rămâne foarte mult calcar pe pereții acestui vas, în cazul acesta nu trebuie să vă faceți griji. Ar fi de ajuns doar să umpleți butoaie, de exemplu, și lăsați acea apă să stea timp de 24 de ore și pe urmă folosiți apa
apă care este în stratul de sus, adică primele 2/3 de apă puteți să le folosiți și ce rămâne la fund puteți pur și simplu să aruncați, să nu o folosiți pentru că acolo se vor așeza toate sărurile și tot ce nu trebuie să pătrundă în sol. Dar dacă apa este ușor alcalină, nu trebuie să vă faceți niciun fel de griji. Dragi prieteni, eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Sper că am reușit să răspund la toate întrebările pe care le-am primit din partea dumneavoastră. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Eu vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!